mai ascultăm un cuvânt a Sfintei Evangheliei, după ce prea în scurt, de altfel, am vorbit despre însemnătatea sărbătorii de astăzi, prorocul Ilie, dar avem nevoie de cuvântul Evangheliei care ne aduce mântuire. Și s-a deschis aici, fără căutare, la Sfânta Evanghelie după Ioan, capitolul 1, să citim doar câteva versete. N-ar strica să ne ridicăm la Evanghelia Domnului Iisus pe picioare. A venit la ai săi și ai săi nu l-au primit, dar tuturor celor ce l-au primit, adică celor ce cred în numele Lui, le-a dat dreptul să se facă copii ai lui Dumnezeu, născuți nu din sânge, nici din voia firilor, nici din voia vreunui om, ci din Dumnezeu. Ocupați locul. V-am citit doar 3 versete. A venit la ai săi, ne vorbește despre Domnul Iisus, și ai săi nu l-au primit. Dar tuturor celor ce l-au primit, adică celor ce cred în numele Lui, le-a dat dreptul să se facă copii ai lui Dumnezeu, născuți nu din sânge, nici din voia firilor, nici din voia vreunui om, ci din Dumnezeu. Dragii mei, nu este vorba aici despre o naștere firească, ci este vorba despre nașterea aceea din nou, de care a vorbit și cu Nicodim când i-a spus: adevărat, adevărat îți spun că dacă nu se naște cineva din nou, nu poate să vadă împărăția. Iar dacă nu se naște din apă și din Duh, nu poate să intre în ea. Despre această naștere vorbește. Vă aduceți aminte, de exemplu, atunci când citește la fiecare mormântare aproape, să citește din Evanghelia lui Ioan 5. Adevărat, adevărat vă spun că vine ceasul când cei morți vor auzi glasul Fiului lui Dumnezeu și cei ce-L vor auzi vor învia. Și cei ce-L vor asculta vor învia. Și apoi, nu vă mirați de faptul ăsta, vine ceasul când cei din morminte vor auzi glasul Lui și vor ieși afară din ele. Acolo era vorba, deci, despre aceea înviere sau naștere, când, din păcat, omenirea învie la adevărata credință. Iubiți ascultători, Domnul Iisus Hristos a venit în neamul națiunii evreilor, jidanilor, a lui Israel. În neamul acesta, Dumnezeu a avut câteva impilări. A avut acolo întâi pe Adam, pe spița aceea de neam, din care s-au tras toți, dar restul defalcându-se s-au rătăcit. Apoi pe Noe, pe Avram, cel neprihănit și credincios, pe Isaac, pe Iacov, pe Moise, prorocii toți. Și spița asta de neam a evreilor a deținut, cum s-ar spune, ca un fel de monopol al harului lui Dumnezeu. Tot ce a fost bun, Dumnezeu a cheltuit cu ei. Așa că într-una din zile, Dumnezeu a trimis pe unicul lui Fiu la ei, în neamul lor. Dacă evreii l-ar fi primit pe Iisus, cum trebuia? Noi neamurile nu mai ne auzea nimeni vorbind de Iisus. Dar evreii nu l-au primit. Și neprimindu-L pe Iisus, Dumnezeu și-a îndreptat
privirile spre noi, spre neamuri. De aceea am citit, a venit la ai săi și ai săi nu l-au primit. Dar apoi tuturor celor care cred, care îl primesc, le-a dat dreptul să se facă copiii lui Dumnezeu. Dar nu oricum, nu născuți din voia firilor. Sunt oameni care pot să spună, știi ce? Eu, dacă nu mă pocăiesc, pierd, că mi tot neamul pocăit. Mă pocăiesc și eu. Am văzut copil care a spus, tata s-a pocăit, mama s-a pocăit și ni s-a pocăit sora. Și acum eu de nu mă pocăiesc, atunci tata aduce pe sora cu pe cumnatul pe casă. Mai bine îmi pocăiesc eu să-mi dea casa mie. Asta a fost o pocăință din voia lui, nu? A vrut el pentru un interes. Am văzut tineri care au spus, băi, eu iubesc mult fata aia și am văzut că și ea ține la mine, dar nu vine după mine dacă nu mă pocăiesc. Atunci mă pocăiesc și apoi o iau. Păi după aia vedere. Sunt oameni care din voia lor fac câte ceva. Cuvântul spune din voia firilor. Sunt oameni care cu firea calculează, dar să gândesc la ceva. Nu să gândesc la mântuire. Au alt scop. Atunci zice, nici din voia firii unui om. Mie, când văd câte un om cu care mă pot împăca și l-aud că are un timbru de voce frumos, cum am eu, e așa de tocit, primul lucru care mă gândesc, măi, bun ar fi ăsta de predicator, în locul meu. Că eu nu am așa o voce bună, cum are el. E câte unul de pare că îi cântă vorba în gură. Așa frumos vorbește. Dar ce să fac? Eu cunosc cuvântul, nu-l pot ademeni, hai că-ți dau sau îți fac. Măi, dacă vrei, te pocăiești, dacă Dumnezeu îl iubești cu adevărat, apoi El îți dă puterea pocăinței. Apoi lasă-mă, eu mai vreau să mă distrez, apoi las, ce să-i fac? Dar am văzut un caz în Moldova. Au mari prieteni și au venit satul tot, nu cât suntem noi aici, mulți. Și când l-am scos afară și l-au pus așa, cum venea câte unul lângă masă să deschidă Biblia, așa cădeau stropii. Odată fugeau toți în șură, în căs, în bucătăriile de vară, pe sustrașii. Ținea câte un 10 minute cât trebuia să ție la predica. Stătea. Venea la alt. A doua oară. Eu stăteam liniștit. Că le-am spus cu o zi înainte. Și când a fost la urmă, spune unul, frate Hozane, te rog, hai conduc tu mai departe mormântarea. Eu conduc de aici, eu nu vorbesc. Am luat Biblia, am ieșit în poartă și am deschis-o. Iisuse, eu te cunosc pe tine ca Domnul meu. Te rog, lucră tu mai departe. Și m-am dus cu Biblia în mână și am făcut câteva opriri după datină, cum ei au cerut. Și am sosit la cimitir și am terminat de vorbit și nu a mai plouat un pic. Dar lor a fost mare minunea când au văzut că în capul satului din sus nu a plouat și în capul satului din jos nu a plouat, numai tot peste ei trece într-o parte și alta, că Dumnezeu a vrut să le dea o lecție. Pe tine, bate-te năcăși un năcaz în familie și de ani de zile te rogi să plece și nu-ți mai pleacă. Unde-i tatăl tău? Tu vorbești cu tatăl tău, tu vorbești lui Dumnezeu, tu te scoli noaptea în rugăciune sau chiar dacă stai la orizontal în pat,
tu te rogi sau acolo zvângândurile toate? Dragul meu, cine lucrează gândindu-se la Dumnezeu, ăla sporește. Cine și când doarme se gândește la avere, ăla va ajunge sărac. Și în altă ordine de idei, poate că mulți mă veți condamna, că am zis la început, un copil al lui Dumnezeu, de îndată ce îl cunoaște pe Dumnezeu, nu mai bea. Am simțit așa un repuls în Duhul meu. Mulți v-ați împotrivit la ideea asta, dar eu aș spune încă și mai aspru. Cu nimic nu-i mai crunt și mai vinovat unul care cu un revolver te pușcă în cap și mori, decât acela care dă întâi un pahar de alcool la un tânăr. Cu nimic nu-i mai vinovat. Legea condamnă nedrept pe el ce-o pușcat, că trebuie condamnat pe el ce-o dat paharul la moarte. Pentru că de la un pahar se înșiră toate celelalte. Și curvii, și furturi, și bătăi, și omoruri de la un pahar. Și foarte mulți spun, asta pentru cine nu se poate abține, eu stăpân pe mine. Doamne, bine ar fi să fii tu stăpân pe tine. Păi atunci ai face să crească copaci. Ai porunci și deodată te arunci pe aici un stol de porumbei sau ce știu ce ai face. Dar tu nu ești stăpân pe tine, omule. Păi dacă nu ești stăpân să te ții de la primul pahar, cum vrei să fii stăpân după ce ești sub influența primului pahar? Cum mai ești stăpân? Nu mai poți fi. Credința aceasta în Domnul Iisus trebuie călcată pe urmele lui Iisus. Despre Iisus de 2 ori a fost învinuirea că bea vin. Odată în Evanghelia lui Matei. Și acolo scrie, ei zic un beutor de vin și un mâncăcios, un prieten al vameșilor și a păcătoșilor. Dar versetul de după el, totuși înțelepciunea a fost îndreptățită din lucrările ei. Și cine e înțelepciunea? Nu-i Domnul Iisus înțelepciunea. Deci a fost îndreptățit ca unul care n-a beut deloc. În Luca spune, voi ziceți de cei care era împotrivă. Iată un om mâncăcios și beutor de vin, un prieten al vameșilor și al păcătoșilor. Dar înțelepciunea a fost găsită dreaptă de toți fiii ei. Deci cine-i fiul al lui Hristos, trăiește ca Hristos. Ăla l-a văzut pe Hristos că n-a beut. Cine nu-i fiul lui Hristos, ăla l-a văzut pe Hristos că a beut. Și apoi aia zice, iată un mâncăcios, iată un beutor. De aceea vă spun, dragii mei, creștinătatea noastră de azi sufere, e bolnavă. E bolnavă. Nu numai pe linia asta, pe multe alte linii. Oamenii zilelor noastre se vaicără că n-au bani, se vaietă că n-au nu știu ce și nu găsești nu știu cum. Dar nu știu, doar eu cred că vă aduceți aminte, nici eu nu sunt așa bătrân. Ca mine sunteți mulți aici, și alții sunteți mai bătrâni ca mine. Dar vă aduceți aminte, când eram eu copil, se făcea o oală mare, îi zicea de pui de fasole. Apoi făceai minciună până prindeai unul, că nu punea numai atât, un pic, să ajungă. Și o săptămână ce-o bălcăreai acolo. Și mereai și toată ziua coseai și nu știu ce. Și trăiau oamenii. Dar erau veseli, erau buni. Și nu erau atât de plini de pofte și de stricăciune. Acum, cât mâncai atunci într-o săptămână, mânci la o mâncare, ba mai mult costă decât atunci pe o săptămână. Că acum îți trebuie un kil de carne frică, îți trebuie o zamă bună, îți trebuie prăjitură și îți trebuie și Coca-Cola. Și ce știu mai ce? Și toate astea te bagă
într-o ispită, de tu în veci n-ajungi să dai la sărac o bucată de pită. Tu în veci nu poți îngriji un orfan. Tu niciodată nu mai ești în stare să te dai pe tine cu avutul tău lui Dumnezeu. Tu nu te mai poți sătura pe tine. Dar eu aș dori, dragii mei, să știți că și de aici vine baiul. Domnul Iisus Hristos a zis să ne păzim de îmbuibările de mâncare și de băutură și de îmbuibările în îmbrăcăminte, ca ziua aceea care vine să nu ne prindă ca un hoț. Și acum, dacă ar fi cum o zis ăștia deștepți din lume, că în 21, asta ar fi la noapte sau mâine noapte, când, nu știu bine, că eu, iertați-mă, n-am citit nici în ziar, numai cum am auzit de la oameni. N-am nici radio și nici televizor, nu știu, dar am auzit de la oameni că se ciocnește pământul și ne prăpădește și nu știu ce. Nu bine, dar dacă toți ați citit, ați auzit, adică s-a făcut-o, ce-ați făcut ca să fiți gata când vine Iisus? Păi dacă ar fi adevărul acesta, ca la noapte să se ciocnească pământul, cum spunea ei de prin Germania când am fost, că dacă se ciocnește planeta aia când dăm pământ, pământul e așa zboară tot în lături, zdrență să face. Păi dacă ar fi așa, ce ai făcut să-L întâmpini pe Iisus? Ai postit? Te-ai rugat? Te-ai pocăit? Ai fost să-ți mărturisești păcatele? Te-ai căit de ele? Ai stat nopți întregi de veche în rugăciune? Te-ai rugat cu mâinile ridicate către Dumnezeu? Eu sunt copilul tău, Tată, iartă-mă! Și dacă vii la noapte, eu să fiu cu tine. Ai făcut ceva mișcare în viața ta. De ce a zis Iisus atunci? Când va veni, El va fi venirea Lui ca un hoț noaptea. Dar neapărat va veni noaptea Domnul Iisus. Nu. Numai că se aseamănă cu un hoț noaptea. Că oamenii toți or sta liniștiți. Și marele poet creștin de la Sibiu, Nicolae Moldovan, el cânta: e atâta liniște și har când va veni Iisus iar, când nimeni nu s-a aștepta, atunci a fi venirea ta. Deci, oamenii aud și se obișnuiesc. Oamenii aud că au fost cu tremure, se obișnuiesc. Oamenii aud de inundații, se obișnuiesc. Oamenii le pățesc, se obișnuiesc, trec. Dar într-o zi, obișnuința asta noastră vă va costa, mă va costa, ne va costa pe toți. Pentru că stăm liniștiți și nu întreprindem nimic pentru mântuirea noastră. Ăsta e marele bai. Frați creștini, ortodoxi, penticostali, oameni scumpi ai satului bogatul român, îmbogățiți-vă în fapte bune și întoarceți-vă la Dumnezeu. Pocăiți-vă și nu lăsa să treacă de pe o zi pe alta. N-ai postit, poate nu poți posti, poate zici mă doare capul, eu nu pot posti. Dar Pavel Apostol a dat o rețetă: să vă îndeletniciți cu postul și cu rugăciunea. Azi postește până la amiază, peste o zi, două până la 3, peste altă zi până la 6 și în altă zi vei posti foarte fericit până seara. Și așa te vei ruga și așa îți va ajuta Dumnezeu și îți vei repara sufletul tău. Păi sigur că un om gras mânci de 3, de 4 ori pe zi, de 20, de 30 de ani, mânci tot așa. Păi acum nu mânci într-o zi, apoi te doare capul, te doare nu. Dar îndeletnicește-te cu postul și cu rugăciunea. Să ai timp să te rogi și să te pregătești că venirea Domnului e foarte aproape. Soarele apune. Care-i sigur că l-am mai vedea dimineață? Care-i sigur? Să zic că eu, stăpân, eu nu mor în noaptea asta. Eu-l văd dimineață soarele, să vedem care e ăla. Vezi? Niciunul nu suntem stăpâni pe noi, numai îndurarea lui Dumnezeu ne poate ține până mâine. De aceea, eu vă sfătuiesc astăzi,
pocăiți-vă, întoarceți-vă la Dumnezeu, credeți-L pe Dumnezeu, iubiți-L pe Dumnezeu și nu stați molatici, rugați-vă energic. Mulți se roagă cam așa, să uită de jur în jur și mișcă un pic din buză. Dar copilul lui nu-l aude ce zice, să uită și zice, apoi se va ruga ticul. Dar dacă îl pui pe el să se roage, păi el nu știe să se roage, că el nu auzi pe ticul niciodată rugându-se. Păi un tătic adevărat trebuie să dea de mâncare la copil, trebuie să dea haine la copil, trebuie să-i dea adăpost la copil, trebuie să-l învețe cum să se roage, trebuie să se roage cu el, trebuie să citească Biblia cu el, trebuie să-l învețe să cânte cântări de laudă. Un tătic neadevărat îl învață pe copil cum să bea, cum să înjure, cum să fumeze, cum să meargă la mândre. Da, așa sunt tați care învață pe copii. Ăștia nu sunt adevărați. Tații ăștia sunt un pericol social. Că pe urma lor o societate întreagă să bate și să zbuciumă și plină de neliniști. Facă Dumnezeu din toți câți ascultați tătici adevărați. Să învățați pe copii cele sfinte, mame adevărate. Să învățați pe copii cum a învățat și Eunice, cum a învățat și mama lui Timotei și bunica lui Timotei, cuvântul lui Dumnezeu pe Timotei, pe tânărul Timotei. Așa să învățați. Aveți tineri, aveți copii. Știe vreun verset din Biblie copilul dumitale? Știe vreo cântare de laudă copilul dumitale? Da, fotbal ăla știe? Nu vă vedeți? Păi, dragii mei, îndeletniciți-vă cu cele duhovnicești, că suntem creștini. Dumnezeu să ne ajute la aceasta. Amin. Amin. Amin.